așa frumoasă, cum îți faci? Fața asta așa? Ești superbă. Din spate. Din spate? Ce faci? Mama, ce frumos se vede. Nu știu, doamne, abia știu mai scurt. Da? Și poți să le vezi că eu mă uit doar. Foarte mișto de și cât rezistă? Foarte tare. Și acum o să vă arăt eu câte chestii frumoase sunt aici. Ia uite. Uite cât de frumoasă e, vezi? Ia. Să-mi aleg eu culorile. Nu? Avem de tot pentru toți. Vezi? Și băieții sunt mai nou. O să-mi facă ceva frumos. Smokey eye. Pe culori de Andreea. Maro. Maro. E și foarte tare, nu? Este foarte tare. Să gândim. Fica a boca com peixe bem toda daqui. Da quatro. Ah, não gosto de Da. Cum vi se pare, dragilor? Frumos? Facem repede părul acasă și direct la ședința foto. Și pe buze dăm acum și înainte de ședința foto. Divă! I love you! Andreea, vă dau și înălțime și greutate și absolut totul despre Andreea.